Bă, muie pentru mama și pentru toți, nebunii puli. Dar nu-i dau muie lui mama. Ce îmi promite mama? Vorbesc cu el la telefon. Hai că vin să-ți fac curățenie. De ce? Să mă bag și în seamă, uite așa. Că te ajut cumva. Nu, mamă, lasă-mă în căca și în pișap. Că așa m-am învățat de la nebunii pulii. Care vă dă vouă telefoanele. De-aia, lasă-i pe aia în curățenie totală. Ce vrei să vii să ciordești ceva după aici? Nu mai ai ce să-mi bag pula. Vrei să-mi iei pula? Ce vrei? Lasă căcat și pișat. Că așa m-ai învățat. V-ați băgat în căcat și în pișat. Futu-vă în gură de nebunii puli. Cu telefoanele. Nebunii puli. Lasă-mă așa ca nebunii puli în căcat și în pișat. Urâții puli. Băi, n-aveți ce căuta aici, da? Sau nu? Sau abracadabra? Lăsați jegul ăsta aici, că voi că băgați viteză maximă când e vorba de ceva, se întâmplă lucruri. La mine nu se întâmplă niciodată. Uram în pula mea, mi-e foame, mi-e foame, mi-e foame. Dă-te pula mea! Păi mamă, n-ai pulă. Nu, e ceva. Mamă, ai bani? Nu! Atunci ce pula mea ai? N-am nici pulă. Păi atunci ce ai? Înseamnă că ai ceva. Te țin în căcaș și în pișac, că așa m-am învățat, că sunt jobosul. Să fii la tine acolo. La tine în casă. Lasă-mă și pe mine în căcaș și în pișat, că așa e. Că nebunii pulii știe doar căcat și pișat. Că pulă n-are, pizdă n-are, alea n-are. Ai noroc că ai doi copii și ai grijă de ei și atunci, nu mai veni la mine, da? Pula mea, vă alerg. Eu nu mai încep de familia mea de jăgoși. Futu-vă în gură. Stați și sugeți pula și vă băgați în cur de la nebunii puli. Oricum n-au pulă. E.